Nu e nimic mai tulburător decât ca o întreagă armată să dispară fără urmă. Sute de soldați bine pregătiți, cu armuri strălucitoare și săbii pregătite să străpungă orice dușman, înghițiți de negura timpului, fără nicio explicație. Aceasta este povestea legiunii a noua Hispania, o poveste despre putere, cuceriri și dispariția uneia dintre cele mai temute și respectate unități militare ale Romei. Legiunea nouă Hispania nu a fost doar o armată, ci un simbol al ambițiilor și cuceririlor romane. Fondată în vremea războaielor galice sub comanda lui Iulius Cezar, această legiune s-a născut într-unul dintre cele mai tumultoase și violente momente din istoria Romei. Războaiele galice au fost mai mult decât o simplă campanie de expansiune. Au fost dovada supremă că Roma nu va fi oprită de nimic. Și în centrul acestui efort titanic se afla legiunea nouă. Tânără, dar puternică, legiunea a trecut prin foc și sabie, cucerind triburile galice, înfruntându-l pe Vercingetorix, liderul rezistenței galice. Bătălia de la Alesia, unde Vercingetorix a fost în cele din urmă învins, a fost momentul în care legiunea a noua și-a câștigat reputația. Sângele care a curs pe câmpurile Galiei nu doar că a alimentat expansiunea Romei, dar a cimentat și prestigiul acestei unități de elită. Supraviețuirea într-un astfel de conflict a fost un simbol al măreției lor, iar soldații săi erau priviți ca eroi. Dar acesta era doar începutul. După moartea lui Cezar, legiunea a noua nu a dispărut în negura istoriei, așa cum s-ar fi așteptat mulți dintre dușmanii Romei. Dimpotrivă, legiunea și-a continuat drumul slujind sub Augustus în timpul războaielor civile și contribuind decisiv la consolidarea Imperiului Roman. Imperiul Roman era mai mult decât o mașinărie de război. Era o forță de nestăvilit care nu doar că își înfingea statul pe noi teritorii, dar își impunea legile și cultura cu o fermitate care nu lăsa loc de compromis. În acest efort colosal, legiunea nouă Hispania a devenit unul dintre instrumentele esențiale ale Romei. După războaiele galice și războiul civil, legiunea a fost trimisă să cucerească noi frontiere. S-a afirmat în mod deosebit în Hispania, unde a participat la numeroase campanii împotriva triburilor locale, de unde și numele de Hispania. În timp ce alți soldați se temeau de necunoscut, legiunea nouă părea să înflorească în mijlocul provocărilor, consolidându-și reputația de legiune de elită. De-a lungul acestor campanii s-a dovedit a fi o forță care își asuma cu mândrie responsabilitatea de a purta Roma dincolo de hotarele cunoscute. De-a lungul acestor lupte, legiunea a noua a căpătat o reputație de nemiloasă, dar și de loialitate absolută față de imperiu. Soldații săi, legați de un cod de onoare de neclintit, păreau de neoprit, dar ascensiunea acestei legiuni nu era doar despre glorie și cuceriri. Era și despre supraviețuire. Pentru fiecare victorie câștigată, exista o bătălie în care legiunea a pierdut oameni dragi, camarazi care au căzut în numele Romei. Britania era un teritoriu diferit. Aici, pe insula înconjurată de ape reci și neguroase, legiunea nouă Hispania avea să-și întâlnească adevărata provocare. Aici nu era vorba doar de dușmani organizați, ci de triburi sălbatice care luptau cu o disperare feroce pentru a-și apăra pământurile. Cine sunt acești barbari? S-au întrebat romanii când au dat pentru prima dată de triburile britanice. Înarmați doar cu unelte simple, dar cu un curaj nebunesc, acești luptători au respins orice încercare de a fi subjugați. Pentru soldații legiunii nouă, Britania părea un coșmar nesfârșit. Pădurile dese și mlaștinile adânci păreau să respire moarte la fiecare pas. În ciuda tacticilor avansate ale romanilor, britanicii nu aveau să se predea fără luptă. Legiunea nouă a participat la cele mai violente campanii în Britania, în fruntea lor fiind conducători militari care visau să extindă granițele Romei până la cel mai îndepărtat colț al insulei. Dar în mijlocul acestui iad verde și umed, un nume se ridica din întuneric: Boudica,
regina care a condus cea mai mare revoltă împotriva ocupației romane. Revolta Budicăi a fost un șoc pentru Roma și un moment decisiv pentru legiunea a noua Hispania. Se spune că în 61 după Hristos, sub comanda guvernatorului Suetoniu Paulinus, legiunea a fost trimisă să înfrunte furia de neînduplecat a Budicăi și armata ei de 10.000 de britanici furioși. Ce a urmat a fost un masacru. Legiunea nu a fost decimată. Cronicarii romani notează că doar o mică parte dintre soldații care au participat la această luptă s-au întors. Această bătălie, care ar fi trebuit să fie o victorie rapidă și decisivă pentru Roma, s-a transformat într-un dezastru total. Această umilință a fost o lovitură teribilă pentru mândria legiunii a noua. Cu toate acestea, nu s-au dat bătuți. După înnăbușirea revoltei, legiunea a fost reorganizată și întărită, pregătită să lupte din nou de această dată împotriva unei noi amenințări. Triburile sălbatice din nordul Britaniei, cunoscute sub numele de caledonieni. Nimeni nu a anticipat ceea ce urma să se întâmple cu legiunea nouă Hispania. În istoria Romei, legiuni întregi s-au confruntat cu înfrângeri, trădări sau chiar exterminări, dar niciuna nu a dispărut atât de brusc și complet. Trecând prin pădurile și dealurile neospitaliere ale Britaniei de Nord, undeva în negura secolelor, legiunea nouă Hispania s-a evaporat. Dar cum? Și de ce nu există dovezi clare? În jurul anului 120 după Hristos, sub domnia împăratului Hadrian, legiunea nouă Hispania a fost trimisă într-o misiune fatidică în Britania de Nord. Cei mai mulți istorici sunt de acord că, la acea vreme, frontiera romană era tot mai amenințată de triburile caledoniene, care nu fuseseră niciodată complet supuse. Pe măsură ce trupele romane înaintau spre teritoriile reci și pustii din nord, tensiunea creștea. Atmosfera era sumbră. Fiecare pas înainte îi aducea mai aproape de necunoscut. Legiunea nouă era compusă din veterani căliți, soldați care supraviețuiseră celor mai brutale bătălii, dar în Britania de Nord, dușmanii nu luptau după regulile romane. Nu era vorba doar despre atacuri directe. Erau și capcanele ascunse în umbrele pădurilor dese, tăcerile lungi care prevesteau violența ce urma să se dezlănțuie din senin. Acolo, în nord, natura însăși era un dușman. Triburile caledoniene, unite de lideri puternici, aveau cunoștințe profunde despre teren și obiceiurile soldaților romani. Erau maestri ai războiului de gherilă. Folosind ambuscade și atacuri fulgerătoare, îi urmăreau constant pe romani. Zi și noapte soldații legiunii trebuiau să rămână vigilenți, fără a ști niciodată când va lovi dușmanul. Există mărturii care indică faptul că legiunea a noua ar fi fost trimisă într-o campanie majoră, fie pentru a înăbuși o revoltă, fie pentru a întări pozițiile romane în fața atacurilor tot mai violente din nord. Dar ceea ce s-a întâmplat pe teren este învăluit într-un mister dens. Nu există niciun raport clar despre o bătălie finală, nici vreo cronică care să descrie o confruntare decisivă. Legiunea pur și simplu nu s-a mai întors. Moartea tăcută a legiunii nouă a dat naștere la numeroase teorii, fiecare mai fascinantă și mai tulburătoare decât cealaltă. Una dintre cele mai populate ipoteze este aceea că legiunea a fost pur și simplu distrusă într-o ambuscadă de proporții. Triburile caledoniene, cunoscute pentru cruzimea lor, ar fi atacat cu o asemenea viteză și violență, încât legiunea nouă nu a avut timp să răspundă. A fost oare o victorie zdrobitoare a barbarilor sau a fost o moarte lentă, soldații pierzându-se unul câte unul, victime ale unui război de uzură în care romanii nu aveau cum să câștige? Un alt scenariu sugerat de istorici este că legiunea nu a dispărut din cauza unei lupte directe, ci din cauza condițiilor dure din Britania. Peisajele neprimitoare, frigul necruțător și foamea ar fi putut juca un rol important în soarta acestei armate. În acest sens, există paralele cu alte expediții romane care au fost învinse nu de arme, ci de natură. Pe de altă parte, anumite cronici sugerează o altă posibilitate.
Legiunea a noua ar fi fost retrasă din Britania și trimisă în altă parte a Imperiului, posibil în Germania sau în Orientul Mijlociu, unde conflictele erau în plină desfășurare. Această teorie ridică alte întrebări. De ce nu există dovezi despre trimiterea lor în altă parte? Dacă ar fi fost mutată, de ce nu a mai apărut niciodată în cronici? Împăratul Hadrian, renumit pentru construcția zidului care îi poartă numele, a venit în Britania pentru a pune ordine într-o provincie în pragul haosului. Se spune că dispariția legiunii nouă a fost unul dintre motivele pentru care Hadrian a decis să construiască acest zid imens, care avea să marcheze granița dintre teritoriile romane și cele barbare. O structură colosală menită să protejeze ceea ce rămăsese din forțele romane în Britania de atacurile violente ale caledonienilor. Dar acest zid, deși impresionant, a fost un simbol al slăbiciunii romane în fața triburilor din nord. Roma, care până atunci cucerise cu o ușurință relativă aproape tot ceea ce întâlnise în calea sa, recunoștea acum o limită. Zidul lui Hadrian a fost o încercare disperată de a controla o provincie care devenise din ce în ce mai dificil de stăpânit. Nici până astăzi misterul dispariției legiunii a noua Hispania nu a fost rezolvat. Documentele oficiale romane păstrează o tăcere neliniștitoare în legătură cu soarta lor, ca și cum Imperiul ar fi preferat să uite această pagină întunecată. Între timp, arheologii și istoricii continuă să caute dovezi, încercând să descifreze ce s-a întâmplat cu această armată dispărută. Oare soldații legiunii nouă au murit cu săbiile în mână, luptând până la ultima suflare în inima întunecată a Britaniei? Sau au fost victimele unei catastrofe mult mai subtile, prinși în capcanele pustiurilor și măcinați de frig și foame? Deși speculațiile abundă, adevărul rămâne îngropat în pământurile neprimitoare ale Nordului. În zilele noastre, dispariția legiunii nouă Hispania a devenit un simbol al forțelor misterioase care au modelat istoria. Fie că a fost vorba despre o înfrângere militară rușinoasă, fie despre o mișcare tactică a Imperiului Roman, această poveste continuă să stârnească fascinația celor care caută să dezlege enigmele trecutului. Și acesta nu este doar un episod uitat al istoriei. Este un avertisment despre fragilitatea puterii umane în fața imprevizibilului. Și poate că este un indiciu că, uneori, chiar și cele mai puternice imperii nu pot controla totul.